domnul Furtună este rugat ca să explice care este diferența între o nuntă sau o cumătrie și o petrecere la care participă 50 de oameni. Eu am să vă răspund sincer. Eu nu sunt specialist în nunți și cumătrii. Și sunt foarte sincer în fața întregii prese. Nunta e cu mireasă și cu mire, cu mătrie, cu nănaș și cu lăturaș. Pe data de 28 august a fost organizat un eveniment, așa o masă, să zic, de sărbătoare. Deci nu este nuntă, nici după formă, nici după conținut eveniment, au participat exclusiv, cum să zic, unchii și mătușile lui. Vă spun așa cum este, adică sora mea și doi frați și sora a soției mele. Deci asta a fost, uitați, este eveniment care este permis, conform acest, că altfel eu nu să știți ca să... De ce nu s-a încălcat nimic, în opinia mea? Cât de legal este ca angajații SPPS plătiți din banii publici să păzească un eveniment privat? Eu cred că întrebarea respectivă trebuie adresată la serviciul DAT, care nu este în subordine guvernului. Eu am toată siguranța că s-au respectat toate protocoalele. Săptămâna trecută am avut o creștere semnificativă a numărului de cazuri. Este săptămâna cu cele mai multe cazuri de la începutul pandemiei și la noi și în altă parte, dar acum mai mult interesează, bineînțeles, ce se face la noi. Explicația este nerespectarea quasi totală a regulilor de către toți. Dacă continuăm așa, numărul de cazuri va crește și mai departe, ceea ce ne va impune să venim cu restricții. После 1 июля. Да, очень своевременно, по-моему, это. Вся экономическая деятельность разрешается уже, все можно открыть, кроме вот свадеб, крестины и так далее. У меня сын уже взрослый, и он решил... Жениться. Да, но я понимаю, что нужно будет отменить, потому что все равно не уйдет это пандемия. И люди поймут, наверное, гость. Это ситуация, потому что представьте себе, вот делаешь большую-большую вечеринку вечером, а через три дня твои гости в том очерба лежат. Кто ты будешь после этого?